Bună ziua tuturor ce vedeți aceste videoclipuri. Aici mă pune sub fac la dreapta. Ce? Unde? Bă, frate, de ce mi-e dezăpezit de șleauri de tractor? Șanțuri, ba chiar. Iar a nebunit GPS-ul. Iau pe următoarea la dreapta. Este mult mai simplu. Aici presupun că e șosea. Da. Este asfaltat. Limită de 80. Bate vântul prea tare. Sunt și dâmburi pe șoseaua asta. Pe marginea drumului, cum era la noi odată, dar au început să-i taie și pe ăștia. Toți țin minte că erau foarte mulți și foarte groși, foarte bătrâni, dar cineva a avut grijă de ei să-i taie. Nu le mai ajungeau șpăcile și ce au zis, hai să mai luăm o șpagă să mai tăiem niște copaci. Deja pădurile sunt tăiate. Uitați, o familie de oameni au ieșit cu Sania să dea copii. Cu Sania să vă zic ceva, nu cumpărați dube după un curier. Posibil să o iei mai mult dărâmată, stricată, făcută praf. Oricum, prima dată trebuie să schimbați amortizoarele și arcurile. Și după aia ajunge la motor. Mașina e că nouă, are undeva la 27.000 de kilometri. O am de la 800 de kilometri cumpărată de firmă, nu cumpărată, închiriată. Deocamdată la noi în firmă, aici pe Hamburg, sunt doar câteva cumpărate, în general închiriate. Avem și domnii de la Salubritate pe undeva pe aici.
Dă-te o mai încolo, că nu ți-a luat strat. Pe aici am mai fost de vreo 2 ori prin satul ăsta. Aici este un sătuc unde n-ai magazin, n-ai spital, n-ai nimic. Nimic. Da, bine, nici case nu sunt prea multe. Dacă sunt 50 de case, sunt multe. Și sfatul meu când cumpărați o dubă din Germania care a practicat curierat, să vă luați și un aparat de sudură, că nu știți de unde o să vă rupă. O să se rupă de unde ți-e luna mai drag. De bun sta pe câmp, cu siguranță se face compost din el, braniță, cum se mai zice. Aici pe lumea este să bată pe drum, dar au dat cu foarte multă sare, chiar se aude. Am nevoie de numărul 4. Și aici mă duce.